Salut! Bine v-am găsit la un nou tutorial cu mine. Sper din suflet să vă placă. E un machiaj alungit, smoke-uit, glitter-uit. L-am făcut cu tot dragul pentru voi și dacă vă place vă invit să urmăriți pașii mai departe. Pentru început vom folosi o cremă. Se numește Snail Repairing Eye Cream, dar noi o să vă folosim pe toată fața. Estoy muy deshidratada, ca de obicei iarna. Elizabeth Arden este un balsam minunat. O să folosim MAC Prep and Prime. Pe zona porilor dilatați vom folosi Catrice Prep and Prime. E extraordinar de bună ca și bază, având în vedere ce preț are. Aici am pus, aici nu. Baza Eclat de la Atelier pentru luminozitate. Ca fond de ten vom folosi Fenty Beauty. Nuanța pe care eu o am e ușor închisă, but ca de obicei o facem să funcționeze. Cu ce mi-a mai rămas pe tabliță, combinăm Dermacol 208. Pensula Real Techniques Base Shadow Brush. Și punem și pe pleoapă. Vom folosi iluminatorul cremos de la Huda Beauty, pe care îl iubesc. Cele uscate din paletă nu-mi plac atât de mult, dar ăsta cremos mi se pare bestial. Hourglass. Pez ușor în zona de sub ochi. Tot din paletă vom folosi iluminatorul auriu Azores. Sprâncene, Soap Brows. Sprayem cu apă sau eu folosesc Prep pentru că e mai rapid. Și le pieptănăm în sensul în care ne dorim să rămână. Am făcut asta înainte de sculptare și blush pentru că am nevoie de timp ca să se usuce produsul și atunci este mai eficient așa. Pudră de sculptare. Vom folosi MAC Give Me Sun, pe care l-am și spart, cu Zoeva 105. Și pe conturul nasului vom folosi mai întâi Nymph de la Illamasqua cu pensula MAC 137. Nymph e o culoare roze mată. Sunt foarte, foarte pigmentate blush-urile Illamasqua, sunt incredibile. Peste pentru irizații, în cazul în care vă place satinat, vom folosi NYX Foreplay, MAC 133. Umplem sprâncenele, Anastasia Medium Brown, Nastel 337. Și mai departe voi folosi rimelul Empathically Blonde. Mai departe vom folosi MAC Soft Ochre cu pensula Nastel, dar nu mai știu numărul. Inglot numărul 94 cu Base Shadow Brush. Un tint subțire, n-am nevoie de cantitate foarte mare.
Inglot 96, care e un maro satinat. Rubleuf V04 și doar îmi fac un pic de umbră în colțul exterior. Pensula o țin cu vârful în exterior și trag ușor spre interior. După care blenduim pe arcadă. Trebuie lucrat foarte rapid cu gelurile, deci nu stați să vă gândiți sau să vă beți cafeaua. Cam atât. Nastel 34. Vom folosi tot iluminatorul de pe pomete. A doua nuanță din T22, pensula Zoeva 228, pentru a da o umbră ușoară. În principiu ne trebuie un maro care să fie natural. Poate să fie inclusiv din pudra de sculptare. Nastel 54 de veveriță. Este un fard de la MAC, dar nu mai știu nuanța. Un maro cappuccino, așa, cafea cu lapte. Și încep din colțul exterior. Vin cu aceeași nuanță foarte puțin și în pliu. Când lucrăm pe eyeliner gel, încercați să nu apăsați pe pensulă pentru că, fiind o textură lipicioasă, el oricum îmi prinde fardul. Dacă apăs, risc să fac pete. Astăzi aș fi vrut să fac ceva mai natural, cică, până când am dat de ceva pigment Tamitanuca de care uitasem și s-a dus varianta cu naturalul. Paleta Atelier T26 a patra nuanță, cu pensula Nastel 54 de capră. Și îmi creez un mic V-triunghi pe care o să-l umplu. Da? Mi-am trasat ca o linie de tuș, cum ar fi. Doar că îl umplem. Pensula Nastel 55, revin cu a treia nuanță din paleta T26, care este un maro muștar. Întotdeauna culorile care conțin mult negru e bine să le blenduim cu o nuanță de trecere. A treia nuanță din T26 și pensula pe care o folosesc e Da Vinci 2.0. Cu pensula Rubleuf V04 pe care am mai folosit-o și cu a patra nuanță din T26 și începem din exterior. 15 de la Nastel. Tamitanuca, iar numele este ăsta. Și tot cu a treia nuanță din T26, foarte puțin fix pe marginile pigmentului. Facem o mică mișcare de blending. Până vedem că nu se mai vede atât de bine, nu se mai distinge marginea unde am pus pigmentul. O să pun un pic de Inglot numărul 94 fix jos. Pensula pe care o folosesc e Rubleuf SA04. Nu contează ce pensulă, una mică. Și folosim aici în față. Și fixăm eyelinerul în interior. Cu Da Vinci și a treia nuanță din T26, vin ușor sub zona de pigment ca să-i dau un pic de semi-umbră. Coral de la MAC, pensula Hakuhodo și s-a șters. Important este să fie o pensulă blending
mare, pentru că nu vreau să pun deloc mult. Și doar ușor pe zona de trecere vin cu Coral să o încălzesc un picuț. Asta e diferența, da? Pe conjunctivă vom pune un glot 100 cu pensula Atelier numărul 2. Important este să fie o pensulă de eyeliner. Punem un strat și apoi revenim. Ok, un strat. Al doilea strat. MAC Black Track. Mai departe vom folosi a cincea nuanță din T26. Foarte important să reveniți la final, pentru că bazele în sine absorb din intensitatea machiajului. Urban Decay Perversion, oricare alt rimel ar funcționa. Voi folosi aceleași genuțe ca și în tutorialul trecut, de la brandul Kiss, modelul Iconic și adeziv Kryolan. Ce frumoasă e și adezivată! Pe buze voi folosi creionul Atelier C03, Nastel 233. Peste el vom pune un pic de Lady Be Good Retro Matte. Și peste, deci se poate lăsa așa, peste o să folosesc MAC Lip Gloss și cu pigmentul ce l-am pus aici să fac un gloss. Acesta este rezultatul final. Îmi doresc să vă placă. L-am făcut cu mare drag ca de obicei și sper că ați obținut informațiile necesare să le reproduceți. Mi-ar fi plăcut poate niște buze și mai deschise, dar așa a ieșit, pentru că vreau să folosesc un creion MAC. După câte se vede, nu l-am mai folosit și mi-a fost un pic lene să mă duc să iau altul. Puteți oricum să variați culorile. Dacă aveți alte întrebări, puteți să le puneți în comentariile de mai jos. Vă îmbrățișez cu tot dragul! Rudolph the red-nosed reindeer, na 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 na.